Astăzi jucăm Ghicește jucătorul. Ediția echipa națională. Let's go! Joci în România? Nu. Ok. Tu joci în România? Nu. Wow, va fi interesant. Ai până în 30 de ani? Da. Ok. Tu ai până în 30 de ani? Da. Eu sunt. Hai că-ți dau așa, joci în top 5 campionate tari din lume? Da. Ok. Tu joci în top 5? Da. Ești brunet? Da. Ok. Tu ești blond? Da. Adică nu e chiar blond. Șaten, E un șaten, da, nu e blond. Ești cumva mijlocaș? Da. Ok. Tu ești fundaș? Nu. Joci în campionatul Italiei? Da. Tu joci în campionatul Spanii? Da. Ok, mamă. Stai că și mie mi-ai dat puțin cu virgulă. Mijlocaș, brunet, Italia. Ești cumva Marius Marin? Bun, mă, bun. Hai, mai pune-mi o întrebare. Ești... cred că știu cine ești. Cine sunt? Ești cumva Ionuț Radu? Da, mă, da. A câștigat Tot la el mine, de data punctul la asta. mine. În orice caz, acesta a fost videoclipul nostru. Noi am fost Offside în 2, adică Ioana și Cosmin. V-am pupat!